Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca și vom termina Papa's Burgeria. Sau poate nu l-am terminat că-s rank 2, că-s rank 3. Dar totuși vom încerca. Sau poate chiar l-ai terminat. Ia zi grăsane. Vrei așa o pâine, 2 felii de carne, 2 cașcaval, 3 felii de carne, 3 felii de cașcaval, maioneză și așa. E bun. Pun așa 1, 2, 3. Bă, asta începe să facă arbori. Bun. Deci în curând o mă întoarce. Mi se pare că muzica e o cam prea tare. Întoarce, întoarce și întoarce. Așa. Bă, grăsanul ăsta vreau o leacă cam prea multe felii de carne. Adică nu te duci la un local unde face burger și zici vreau 3 felii de carne, 3 felii de cașcaval și niște maioneză pe lângă. Deci normal. Vreau maxim 2 petiuri de carne. Stai mă că astea trebuie scoasă. Aolo, le ard. Aolo, Constanța. Așa. Au mai venit careva? Aolo. Bun. Grăsanul ăsta. Facem mâncarea grăsanului. Stai că vreau un cașcaval. O felie de cașcaval. Vreau așa. Încă o felie de cașcaval. Bă, dar e gras, bă. Și eu sunt gras, dar nu mănânc atâta. Și... stai, era să uit de maioneză. Bă, burgerul perfect. N-are cum să... Nu. Ia, 100%, 96%, 98%. Bă, aproape 100%. Ia. I-am lăsat pe ăștia să aștepte cam prea mult. Așa. 2 felii de carne. Bă, bun. O mai venit cineva. Vreau așa, sos de barbecue și ăsta. Carne, cașcaval. Bă, combinația asta nu prea e bună. Am să-mi zică femeia asta că vrea 200 de burgeri. Bă, vreau un burger cât de cât normal. Comanda numărul 2. Așa, 1, 2. Aici vrea așa încă o carne. Și asta vrea tot o carne. Bun. Dă să așteptăm să se facă toate astea. Să nu mai... Numai ce ziceam, să nu mai vină careva și o venit. Las că până să prăjească alea. Bă, vreau practic un burger normal, numai că fără sosuri. Aolo, le-am prăjit prea mult. Nu chiar. Stai, aici se mai poate prăji o leacă. Așa, și aici am întors. Carnea asta de-a mâini o leacă pe cale de putrefacție. Dar ce-i vina mea? Așa. Bă, da, eu am pus asta? 2 aici, 1 aici, 1 aici. Pul, mai trebuie o carne. Las că îi prăjuam așa. Asta trebuie luată, asta luată, asta luată și asta tot luată. Bun, pun aici o carne. Bun.
dă comanda numărul 2. Așa, așa, ketchup, așa, muștar și o pâine aici. Hai mai râde că s-a arde carnea. Bă, e bun. 2 dolari, tips, grill station. Hai că am trebuie să o întorc. Așa. Bun, aici. Comanda numărul 3. Așa, o pâine, sos de barbecue. Una bucată așa. Niște cașcaval. Ceapă. O roșie. Așa. Așa. Nu am făcut perfect, dar hai că mere. Bă, la build station unde i-a dat 96%. Bun, asta trebuie scoasă. Comanda numărul 4. Așa, luăm. Punem așa. Așa. O salată. Că de ce nu? Așa. Și așa. Comanda numărul 4. Ia zi, fă, femeie. Bă, 94% e bun. Ia. Bă, asta cât e gătită. La perfecție, bossule. Bun, dă să facem burgerul perfect. Așa, o salată. Salata pusă perfect. Aici un castravete. Un castravete. Un castravete așa de mare. Niște ceapă. O roșie. Perfect. Și așa. Bă, să te bucuri. Te-am servit rapid. Grill station. Ce pot să zic? Gata și ziua asta. Mamă, mai avem o zi și terminăm jocul, nu? Cam asta ar trebui. Încă o zi și terminăm jocul. Așa, continuă. Bă, dă să luăm și noi ceva. Dă să luăm ceva de la magazin, că nu-i treabă. Bun. O, mă, stai. Luăm așa. Nu, luăm așa. L-am luat. Reverse. Cât mai avem? 16 dolari. Vreau. Așa vreau. De 6 dolari. Luăm așa. Oh, l-am luat pe Alberto. Alberto. Bă, dar cum fac? Mi l-a pus singur? Bă, să vede că e diferit. Alberto, ce vrei? Bă, de ultima zi fac o farsă. Bun. Aolo. Bă, n-aș putea eu să bag toate cărnile. Toate cărnile din lume să le văr aici. Gata, bossule, am făcut stocul de carne. Ia. Mai vine careva? Noroc. Ia zi. Zărăb de că am pus carnea pe foc. Să nu se ardă. Așa. Perfect. Întoarce.
întoarce. Bă, nu-i perfect, dar facem carne în cantități industriale. Ceea ce nu prea ar salva planeta. Că, na, trebuie să păstrăm carnea. Bă, nu mai vine nimeni. Asta e bine. Bă, cam scotem carnea. Dă pe foc. Tu ieși. Bă, gata, am făcut toată rezerva de carne a întregii planete. Gata, bossule, nu ne mai trebuie carne. Tac. O vine și femeia asta. Zâfă, femeie. Așa, tu. Bun. Bravo. Comanda numărul 1. Punem așa. Și așa. O șapă. Una bucată carne. Una bucată cașcaval. Un castravete. Una carne. Una cașcaval. Încă una cașcaval. Una carne. O roșie și o pâine. Bă, nu știu cine ar mânca așa, dar poate un gras ordinar. Bă, da. E ok. Zifă. Bă, dar asta nu a venit și ieri. E o grasă ordinară, mănâncă o dată pe zi la noi. Da, like tu mănânci așa, așa, nați așa, mănâncă, fă un burger normal, cum îți face mama acasă, așa cu toate sosurile. Îți faci un burger full. Stai, o șapă, asta-ți mai lipsă. Îți ies castravetele din burger, zici că e... Bă, i-am dat niște lucruri pe care nu le-au cerut, da. Nu, e vina mea. Uite-l, bă, și pe Big Pauli. Pe Paul Mare. Bă, lui Big Pauli. Stai că eu am pus acolo comanda numărul 4. Nu trebuie. Așa. Și o ajunge lui comanda numărul 2, cred că e. Bă, 90 de puncte e ok. Ce pot să zic? Bă, lui Big Pauli punem carne, bă. Bă, da, carne. Punem așa carne. L-a făcut. Așa, o salată. Așa. Stai să-i pun și un sos. Asta e din partea casei. Ia. Ce zici? 87 de puncte, na. Ok. Da, asta s-a gătit. Bă, lui Big Paul îi facem rețeta din partea casei. Îi facem 20 de felii de carne. Oh, tataia! Bă, tataia, ți-ai o mare de carne. Meriți carne? Nu meriți. Bă, carnea asta muștrăluată. Și o luăm. Pune-o, bă. Bă, luăm
pe Big Pauli de-o fi o minge. Bă, de-amu, burgăria noastră nu mai are carne pe stoc. Haolă! Bun, tataie. Ați așa. Care tu erai 6, nu? Na. 62 de puncte. Bă, ne-au dat măcar și tips. Ceea și de apreciat. Bă, lui Big Pauli băgăm așa toate sosurile. Nici o felie de altceva. Numai carne. Îl umflăm pe Big Pauli. Aoleu, ce se încarcă? Bă, îl umflăm. Că așa. Toată industria de carne. Bă, și-ți arde în carnea asta. Mă scuz, Big Pauli, erai clientul meu preferat. Bă, dar înainte de carnea așa îți băgăm așa. Bă, nici nu poți comanda atâtea lucruri la noi. Dar eu îți spun. Bă, am s-o gătit carnea. O facem neagră. Bă, carnea asta de-amu e carbohidrată. E CO2 în ea. Bă, sper că Big Pauli nu mânca cărbuni. Facem carnea asta neagră. Pe o parte prăjită de neagră. Și pe o parte... Bă, Big Pauli îmi pare rău. Ce să zic, dacă ești un gras umflat... Ia. Bă, de-am e neagră carnea. Bă, frabă. Sărmanul Big Pauli. Bă. Bă, Big Pauli încă stă. O, mă, stai. Poate în loc de Big îi zicem Pig. Pig Pauli. Bă, totuși nu săriți la mine în cap cu poliția că e doar un joc video. E neagră carnea. Ia. Bă, îi gătim carnea asta. Eu facem neagră. Și mă duc și eu să mănânc niște carne normală. Și ni s-a făcut poftă. La dita mai sandwich-ul ce are Big Pauli aici. Ni s-a făcut și nie poftă. Bă, trebuie și ca pe cealaltă parte să se facă neagră. Hai că s-a făcut de-am maronie. Asta e culoarea de la găteală, normală. Trebuie să o facem neagră. Asta e carne de așa e gătită mult. Bă, da, mult. Hai că e la... Bă, facem 50-50. Să sufere de foc. Eu arde stomacul. Bă, e 40-60 acum. Bă, Big Pauli încă așteaptă. Bă, e 40-60. Bă, eu zic că îi ajunge. Totuși, îi vreau să o fac 50-50. 50-50. Bă, 44, 56. 45, 55.
Bă, amuși să face carnea asta complet neagră. Big Pauli, să-mi dai 100%. 48, 52. 49, 51. 50, 50. Acum nu vreau să fiu judecat, dar zici că e un negritan printre albi. Zici că e sosul ăsta, cafeniu, printre o tonă de sosuri albe. Nu vreau să fiu rău, dar... Și nici nu vreau să par rasist, dar... Da. Așa. Big Pauli. Să ai cea mai plăcută masă. Bă. 11%, 74%, 0%. Am terminat jocul? E ziua 7. Ar trebui. Rank cu 5. Ar trebui să termin jocul. Ia, este un cutscene. Noi nu trebuie să lucrăm 7 zile? Mandy. Nu mă vreau. Bă, băieți, cred că ăsta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Mă duc acum să mănânc niște carne, că ni s-a făcut poftă de la video ăsta. Și dacă v-a plăcut și vreți să terminăm acest joc blestemat, nu uitați să vă abonați, să apăsați pe butonul de like și să distribuiți acest videoclip la prietenii voștri. Eu am fost Pixel și ne auzim data viitoare. Pa, pa!